Liniște. Ascultă, nu, păi erai mort și atunci ce treabă ai tu că te-a călcat? Ascultă, dacă te erai pe mijlocul drumului mort? ascultă sunetul. Stai așa. Ia, dă-i. Stai. Da, mă, claxona, mă. Și a încercat să vă ocolească, dar n-avea unde. Uite, Dar nu e se bun. duce acolo, e prieten, Băiatul de mă. jos. Poftim? Așteaptă, că mai am. Ok, bun. Uite aici. Să vedem. Nu am plecat, am făcut full roleplay, gen. M-am întors. Ascultă sunetul. Dă-i mai înapoi puțin. Că vreau Da, să e cealaltă filmare, stai. ok, dă-i, na, cealaltă filmare. De pe aici, lasă aici. Bun, ce idee ai tu? Pune pauză puțin. 72127. 7, 2, 127. 1, 2, 7. Bun, uite-te aici, că am continuat, gen roleplay-ul. Că până la urmă și am murit. Că da, că dată la peste noi. Bun, Eu stai care dat. puțin, stai. Ascultă. M-am întors frumos înapoi să le zic, bă, trageți mașinile, mergeți și voi pe marginea drumului. Eu eram mort, n-am ce să fac. Bă, oameni buni, trăgeți-vă și voi pe marginea drumului pe aici, nu mai lăsați toate mașinile aici și... Aoleu. Da. Uite, Da, și peste cam atât, noi. nu? Da, ID-ul ăla cu audio-ul aveți? Nu. Da, ce Nu. drept las pe mijlocul drumului, deci n-are nicio relevanță, Da. m-a zis tu, deci... Na. Păi da, gen, Era eu bine, n-aveam cum să zic la ăla. Singura chestie puteam să zic la ăla care m-a călcat că era pe contrasens, da? Da, asta era, da, na. Înțelegi? Dar nu, eu nu pentru aia gen, pentru băieții ăștia care erau pe mijlocul drumului să nu mă trezesc, că m-am mai trezit așa că după 10 minute, după ce am făcut ceva, m-au chemat înapoi la tichet. Nu mă, stai liniștit, tu n-ai făcut nimic aici, ai încercat să-i ferești, dar plus că ăla era mort, erau pe mijlocul drumului, n-are nicio relevanță, doar că ai făcut PG, n-ai rulat accidentul ăsta de aici tu. Ce-am făcut? PG. Pe ce era? Păi Power Gaming. Power Gaming, că ce? Da. Nu ai rulat accidentul. Păi am rulat accidentul. Nu, n-ai rulat pe Slash Me, cum au făcut băieții mai devreme. M-am făcut tot gen când dată la mine. Trebuie să rulezi pe Slash Me, știi? Slash Me leșină și revine ușor, se simte amețit, îl doare capul, înțelegi? Ceea ce tu nu ai făcut. Da. Deci e un PG minor, o să-ți dau sancțiunea minimă, da? Ție. Păi, ok. Hai să vedem, începem, da? Ăsta din Hai, mașină, cum dă durează. jos puțin, te rog. Bun, 7, 2, 1, 2, 7. Da. 2, 7. Bă, futu-ți NPC-ul, mă. Așa. Hai bă, Davide, că durează. Am mâncat pe mine în cursă, mai stau aici să ia Hai, pe că ăștia, durează. știi? Și iau Păi, sancțiune. cu noi, că cu ăla habar n-am. Așa, bun. Ăla cu Dacia și de pe server. Dar de la cine ție? De la mine? Stai, ăla El, e și... ai da, view, stai ai că l-a view. dat și disconnect la tichet, mamă. Ai ID-ul, stai așa. Fata, mă auzi? N-are de la ea verde. Eu l-am pe live, dar nu am ID-ul, gen. Că n-am scris pe slash me. Că îmi revin ușor. Iubirea mea, nu te Stai. De ciocolată mi se pare cel mai tâmpit dintre toate. E NPC urcă-te pe dubă. Mă jur, mi se pare o prostie totală. S-a terminat, mi-am luat 100 de cartofi că am vrut să-i ajut pe băieții ăștia. N-ai cum. N-ai ce să faci, bro. Șefule, pe mă neva chestia ăla cu Loganul. Ăla m-a nevat cel mai tare, bro. Gen, efectiv nu dar înțeleg. e un pic aiurea, gen... Eu n-am știut, șefule, ce vrei să faci tu, dar ăla cu Loganul m-a nervat, că e tare rău de tot. N-am treabă cu tine, ăla cu Loganul Stai m-a să nervat. căutăm următorul ID, este 70290. Da, șef. Sigur? Eu adică că am vorbit acolo, șefule. Aceea n-am primit, am vorbit din greșeală. Bun. Acum 2500, 400, ceva? 100. Bă, ce-i drept, o să iei ceva. Tu ai făcut în felul următor. Deschidere OC, Caram, PG, ilegalități în zonă publică. Ce egalități? Zi-mi egalități repede. Păi, Care ai egalități? tras cu pistolul în mijlocul N-am. autostrăzii. Șefule, n-am tras, m-am pus ținta pe el, îți arăt, Cum să ai vezi. tras? Că mi-ai zis că ai tras.
Am pus ținta pe el, n-a că n-am tras. Îți arăt să Ai vezi. tras, cum adică? Am pus ținta pe el, îți arăt?